Probabil că ați auzit cât de scumpe sunt proprietățile în Singapore, ce înseamnă o viziune asupra orașului, să ai atâtea hectare aici și să nu se atingă nimeni de ele. Să nu vină careva să-și facă pe aici ca la noi vreo retrocedare. Terenul ăsta de aici, literalmente, valorează milioane sau sute de milioane de euro. Interesant tot ce se întâmplă pe aici. E un freamă, tot ce nu vezi în Singapore, vezi aici. Uitați-vă câți oameni sunt pe stradă. Încep să ai așa un pic de iz de India. Am intrat acum într-o zonă de piață, mirosurile sunt intense. E exact dezastrul pe care îl știm noi în India. Dacă i-ați venit pe aici, am plasat restaurantul, permitem să am niște așteptări foarte scăzute. A venit mâncarea, arată super bine. Avem aici chicken biryani, masala chicken. Oameni buni și frumoși, l-am întâlnit pe singurul român de aici din restaurant care și deține acest amplasament unde am mâncat atât de bine. Deci $400.000 americani costă un apartament aici. Only for 99 years. Doar pentru 99 Not de for ani. life. Ne tot uităm și ne tot minunăm și vă spunem sincer că este cea mai frumoasă grădină botanică în care am fost noi până acum. E cumva un semn al evoluției unei societăți, să poți să te bucuri de aceste facilități. E foarte important să vă reamintesc faptul că Singapore este și Blue Zone. Sunt foarte mulți oameni care trec de 100 de ani. Partea asta cu metroul care se conduce singur mi se pare de-a dreptul incredibilă. Foarte, foarte tare că asta se întâmplă aici. Am mai văzut așa ceva în Dubai. Poate în timpul vieții noastre și în România, cine știe. M-am simțit foarte bine aici să fac parte din această trupă. Eu l-am văzut pe un domn care cred că avea 90 și ceva de ani. Vă dați seama că lucrurile astea ajută la longevitate. În primul rând, bucuria asta a vieții. Asta e Singapore. Aici vezi tradiție, istorie, temple. Întoarcem camera, vedem frumusețea orașului. Ia uitați aici, noutate, clădiri, zgârienori. Așa arată un food court în varianta lui modernă. Înainte aceste food court-uri în Singapore erau ceva mai clasice, unde ai șansa de la chinezesc, la indian, la Halal, malai, corean, toate bucătăriile asiatice. Prețurile în general sunt mici. Am ajuns din nou la copacii ăștia luminoși superbi de aici, de lângă Marina Bay. Exact la timp, pentru că începe spectacolul. Salutare, oameni buni și frumoși! De data aceasta din Singapore am venit să explorăm grădina botanică, în primul și în primul rând pentru că da, ne place foarte mult natura, să o vedem și în interiorul orașului cum arată, și în al doilea rând pentru că această atracție este gratuită. La fel de bine am aflat încă de la intrare că aici ne putem întâlni cu maimuțe și cu, ce să asta e bine? Marmote sau cine știe ce. În orice caz, sunt niște instrucțiuni foarte clare ce să faci și mai ales ce să nu faci. Noi suntem ușor nepregătiți pentru că am avut niște alimente la noi, adică nu suntem corespunzător pregătiți pentru această vizită. O să mâncăm alimentele ca să nu atragem animalele. Wow, dar sunt superb copaci, uitați-vă cât de înalți sunt. Și totul la limita orașului, că se vede acolo că e o clădire plină de sticlă. Iar senzația pe care o trăiești aici e una foarte frumoasă, așa liniștită, dar în egală măsură și foarte călduroasă. Wow, e o zăpușeală de-abia. Oh, ce să stea? Erau niște fluturi, bine. Dar cred că... Niște fluturi carnivori. Vreau să vă spun și povestea bambusului, care mie mi se pare una foarte interesantă. În primul rând, aceasta este considerată ca fiind o iarbă, da? Nu este arbore, nu este copac. Și în al doilea rând, pentru ca bambusul să ajungă în această înălțime, are nevoie de 5 ani de zile în care se plantează sămânța și nu se întâmplă nimic. De-abia în cel de-a 5-lea an începe să iasă și crește cu o viteză absolut incredibilă. Ia uite ce drăguț aici este calea reflexologiei, pentru că sunt pietre în astea așa și când calci te masează la picioare, iar în zare se vede și un lac. Am văzut și niște cocoși că zburdă pe aici prin libertate. Deci grădina asta botanică este de fapt un loc în care vezi o grămadă de lucruri, nu numai plante, vezi și animale. E un loc unde poți să te relaxezi foarte fain. Uite, oamenii acolo în față sunt cu familiile, fac un picnic. Alți oameni am văzut că au pasiunea cu fotografiatul, au niște aparatele mari și caută să fotografieze. Cum e și domnul de acolo, sunt mulți oameni care fac asta. Și toate acestea se întâmplă într-o zi în care soarele și ploaia se joacă așa deasupra noastră. Nu știm ce o să se întâmple concret, dar cert este că deocamdată ne lasă să vizităm în liniște. Uitați-vă cât de mare crește tufa asta de bambus după ce a prins bine rădăcini. Iar aici copiii, uite ce distractiv, să ne băgăm și noi, că poate dau și eu un tort, un ceva, poate o zi a copiilor, vezi să nu calci pe jucăria, să-ți dau, era să-i strici copilul. Cam asta e activitatea aici a familiilor din Singapore într-o zi de luni, când filmau acest material. Și ca să vă dați seama la ce nivel de tehnologie sunt oamenii pe aici, asta este o mașină de tuns iarba, care am înțeles de la un localnic, am discutat mai devreme, intră în program doar noaptea. Intră frumos, tunde toată zona, după care se retrage și acum stă la încărcat toată ziua. Ia uitați aici pe Yasmin, am prins-o pe malul lacului. Ai prins tu vreun pește, ceva? Sunt multe broaște?
Sunt și pești pe alocuri? Da. Ah, ok. Ai grijă să nu calci în apă. Ah, ok. Dar uite, sunt multe broase testoase. Ia uite ce frumos asta. Da, Dar e mare. Mamă, și tot lacul e plin. e plin. E de-a dreptul o invazie de broaște, uite câte sunt. Ai grijă că vin asta să te mănânce. Ai grijă că ies din apă și vin direct pe tine, uite-le. Pe omul ăsta, că Vin pe omul zice ăsta, că- da. Care are Dar mâncare. și nu zice ce trebuie să faci dacă te atacă testoase, zice doar de maimuțe. Maimuțele ca maimuțele, dar testoase dacă te atacă, ce te faci? Mă. Am găsit și un varan destul de măricel, nu e chiar cel mai mare pe care l-am văzut vreodată, dar e destul de mare. Caută acolo să mănânce. Recomandarea zilei este niciodată să nu vă încredeți că sunt destul de lenți, pot fi și foarte rapizi, așa că undeva la un 2 metri distanță e bine de păstrat. Nu pot să facă mare deranj, n-au venit, n-au chestii nasoale, dar au o salivă, din câte știu, destul de plină de bacterii și n-ați vrea să vă infectați pe aici. Câta tufă aici de bambus. Acum înțeleg și mai bine de ce se folosește bambusul ca material de construcție în Asia. Uitați-vă un pic cât de deasă este tufa asta, nici n-a pus să mai vezi pe ea cât de masive sunt aceste bețe crescute și super rezistente. Poți să faci o grămadă de lucruri în construcții cu un asemenea material. Sunt foarte plăcut surprins de cum arată acest muzeu. Uitați-vă un pic la proiecție, la locurile acestea unde poți să stai să admiri totul, informațiile. Adică, sincer, am o problemă că în România, în muzeele în care mergi, sunt destul de învechite. Adică au așa o formă destul de, hai să zicem, anii 90 în modul în care se prezintă. Aici uitați-vă cât de frumoasă e toată clădirea asta în care suntem doar noi. Foarte tare, încă o dată, repet, noi tot ceea ce vizităm acum este gratuit. Și astea sunt condițiile pe care ți le oferă. Ceea ce mi-aș dori să găsesc și mai mult în România. Ai citit mai atent legenda acestor lucruri, deci astea sunt pălării și multe sunt superbe. Adică, inclusiv, zici că în România avem motive tradiționale românești. Uite ce interesant sunt și acestea brodate. La fel de bine, asta este un coș din ratan de cărat divers. Ca o plasă ar veni, dar ceea ce e interesant e avem aici un coș de orez și aici eu am crezut că e tot de orez, dar după aia m-am dat seama și Iasmin s-a prins că, având atât de multe găuri, este coș de șarpi. Ce se faci, mă, frate, cu șarpele? Îl prind. Îl prinzi și după aia îl cari unde? Îl dresezi, să dea din clopoței. Hai să vedem cine ghicește ce e ăsta. O mască, o geantă. Gata, v-ați spus răspunsurile? Ei bine, e un obiect cu care cărai copilul. Nu știu cât de Ca un confortabil scaun. era pentru bebeluș, dar Da, e era cam speriat. de cam speriat. Păi cred că ăsta era și rolul de a ține departe probabil spiritele rele sau ceva. Wow, cât de impresionant. Și e făcut din lemn de fier, așa este se exprimarea numește, aici. nu știu în română. Da. Și deci în asta care ai copilul sau vă că aveai și varianta mai micuță pentru 1-2 luni. Vezi? Și depindeai probabil pe corp. Ce cât de interesant, am găsit aici ecranul ăsta, care e conectat la un alt ecran și selectezi o anumită plantă. Uite, hai să alegem cauciucul, de exemplu. Și uite ce se întâmplă. Apare și pe ecranul din față. Îți arată unde se cultivă și istoria lui. Ține camera și eu ies ca prof. Ia. Deci povestește-mi, Alex, te rog, Da? când a apărut cauciuc. De cauciuc. Dar prefăte că știi, arată la tablă acolo, arată așa pe tablă. Doamna profesor, arborele de cauciuc a început să fie cultivat aici în America Centrală. Bravo, ai 7 că te-ai implicat. și carnetul să-mi trebuie să arăt și eu mama acasă. Ne place foarte mult plimbarea pe aici prin grădina botanică și am remarcat o grămadă de oameni mai în vârstă care se plimbă pe aici, mai ales că vă reamintesc că este gratuit să faci asta. Și cred că e cumva un semn al evoluției unei societăți, da? Aici în Singapore fiind atât de dezvoltat orașul, să poți să te bucuri de aceste facilități, mai ales că e foarte important să vă reamintesc faptul că Singapore este și Blue Zone. Ce înseamnă Blue Zone? Înseamnă că aici sunt foarte mulți oameni care trec de 100 de ani. Asta înseamnă că aici speranța de viață este una ridicată, da? Și mulți oameni depășesc acest prag de 100 de ani. De ce? Păi cred că am înțeles destul de rapid. Aer curat, plimbare, condiții de viață, probabil că și sistemul medical este unul foarte avantajos, hrană bună, apropo de asta stați alături de noi, că o să mergem să și mâncăm ceva local, să vedem cam care este aici specificul culinar și mult mers pe jos. Ia uitați, ai o grămadă. Trecând pe lângă oameni pe aici, am tras cu urechea să vedem cam ce limbi vorbesc aceștia și ne-am și documentat puțin. Cert este că în Singapore se vorbesc 4 limbi. Avem engleză, chineză, tamil,
și malai. Asta atestă încă o dată că Singapore este un centru multicultural. Aveți să merg și noi ceva de băut și suntem uimiți de prețuri, în sensul în care sunt destul de bune. Adică o apă Evian este 7 lei aproximativ și restul lucrurilor sunt undeva la 5 lei, la 6 lei. Noi facem întotdeauna comparația cu România și, nu știu, parcă la noi prețul au luat-o super razna, mi se pare, în ultima perioadă. Uite, apropo de ce vă povesteam mai devreme, de Blue Zone, am luat un suc aici și vedeți pe ce scrie mare, 25% mai puțin zahăr decât este reglementat. Deci la ei reglementările în privința zahărului sunt foarte stricte, dar chiar și așa această băutură are cu 25% mai puțin zahăr decât reglementarea oficială. Jasmin a spus că asta se întâmplă și la fast food-uri și la tot ceea ce ține de zona de mâncare, sunt foarte stricți în aceste privințe și evident că trăiești mai mult în funcție de ceea ce mănânci. Aici este un visitor center, adică o zonă unde poți să vii, să stai, să mănânci ceva, să bei, să mergi la toaletă. Și puteți să remarcați cum totul este înconjurat de natură și de acești copaci magnifici. Și sincer vă spun că ne bucură foarte, foarte mult de fiecare dată când putem să vedem atât de multă natură în mijlocul orașului. Cum am zis agitația într-un copac? Sigur că da, am găsit și niște maimuțele. Hai să vedem dacă se arată un pic și mai bine. Iazmin a plecat care sucul la ea. Eu mă uit pe aici dacă văd maimuța mai bine. Da, e pe aici, uitați-vă pe aici prin copacă. Face deranjul, dar e micuță. E super mică. Dar sigur are ea familia pe aici pe undeva. Ia uite, aici sunt banane care sunt în curs de formare. Bine, nu cred că o să se facă ele foarte mari, că soiul pare de asemenea natură. Iar aici jos este floarea de banană, care se folosește de multe ori și la mâncare. Se face mâncare din floare de banană. E foarte interesant că poți să vezi asta la nivelul solului, adică stăm așa și ne minunăm. E cât tine. De când ziceam că știm destul de multe, am mai descoperit ceva. Din familia ghimbirului fac parte și anumite flori și anumite tipuri de banane din acelea pitice. Inclusiv floarea călătorului. E incredibile cum sunt aceste tufe. Au undeva la 2 metri înălțime, iar în vârful lor sunt niște floricele așa roz. N-am mai văzut așa ceva până acum. Și oricum vorbeam și cu Jasmin că tot acest parc prin care noi mergem acum, prin toată această grădină botanică, cu siguranță că nu este rezultatul, nu știu, a 1, 2, 3 ani de când a fost înființat. Adică copacii ăștia pe care vedem noi în zare au deja sute de ani. Și ia uite, în timp ce vorbeam, bine că am fost aproape atent să nu fi călcat pe ăsta mic de face o traversare. Și pe dreapta vedeți acolo în zare, adică tot ceea ce se întâmplă aici, repet, nu este rezultatul a, nu știu, câțiva ani de investiții sau să dezvoltat, ci cred că toată zona aceasta a existat cu mult înainte ca orașul să fi fost dezvoltat. Și asta ni se pare nouă cel mai frumos, că avem ocazia, turiști fiind, să venim aici și să vizităm toată această natură și să vedem toate aceste animale atât de sălbatice fix în mijlocul orașului. Greu se mișcă valanul ăsta, dar și noi avem timpul destul de limitat. Dar n-are treabă, că dacă merge așa liniștit pe lângă el, nu ne bagă în seamă. Astea sunt plantele de care vă spuneam mai devreme. N-am mai pomenit așa ceva, par a fi niște plante destul de agățătoare sau cumva, adică sunt prinse așa în niște forme, ca un fel de bețe pe care sunt prinse, dar destul de înalte, repet. Ia uitați-le. 1,87 aproximativ la mine, dacă bine mi-amintesc, plus, cred că bate la vreo 2,5 m, 3, cam așa. Iar în vârful lor putem zări aceste floricele foarte, foarte frumoase. Ia că de aici le putem vedea și mai bine, iar Jasmin a remarcat foarte bine că ele par a fi niște orhidee. Foarte interesant cum sunt crescute aici. Și da, dacă mă uit mai bine la rădăcinile lor, chiar sunt orhidee, dar sunt orhidee puse și plantate într-un stil total atipic. Ne tot uităm și ne tot minunăm și vă spunem sincer că este cea mai frumoasă grădină botanică în care am fost noi până acum. După cum vă arătam și mai devreme, tot spațiul verde este întreținut de către aceste mașini electrice care tund iarba în timpul nopții, ziceau localnicii, dar văd că unele din ele fac treaba asta și în timpul zilei. Ia uitați-o ce simpatică e! Un leagăn și o floricică egal o zi romantică.
Am găsit și un copac care face niște fructe, poate, sau ce ori fi astea, care seamănă cu niște ardei, care mai apoi ajung aici pe pământ. Și uitați ce spectacol creează. Nu vrei să luăm? Am putea să luăm, dar nu știm exact Punem la câte. ciorbă. Mamă, ce merge o ciorbă de perișoare. Oh, activ, da, așa. oh, da. Noi la fiecare pas mai facem câte o descoperire. Acum am găsit un fel de ghinde. În Ghana era folosită ca o travă, stimulant sau ca afrodisiac sau ca psihedelic ceremonial. Mama mia, deci stai că te-ai dus în multe direcții. Deci Hai. fructul ăsta în Ghana este folosit ca afrodisiac, o travă, fruct ceremonial și mai ce? Nu, psihedelic ceremonial. Psihedelic. Oh my god, ce am descoperit pe aici. Se numește Voacanga africana. Doamne, deci v-am spus că aici au plante din toate colțurile lumii. Nu v-am păcălit când v-am dat această informație. Deci că de fructul ăsta ar fi bine să stăm un pic mai deoparte, că cine știe. Nu știu cât de afrodisiac e, cred că intri într-o psihoză, dacă e psihedelic și e și otrăvitor. Vă dați seama ce Nici combinație? Probabil că ați auzit cât de scumpe sunt proprietățile în Singapore și în mod special terenurile pe aici. Și chiar acum vorbeam cu Iasmin ce înseamnă, nu știu, o viziune asupra orașului, asupra modului în care oamenii trăiesc, să ai atâtea hectare aici de parc și să nu se atingă nimeni de ele. Să nu vină careva să-și facă pe aici ca la noi vreo retrocedare, să-i dea un bloc, vă dați seama, deci terenul ăsta de aici literalmente valorează milioane sau sute de milioane de euro. Și totuși e păstrat, așa cum îl vedeți aici, superb și neatins de niciun fel de interes al niciunui baștant care ar putea să fie pe aici. Sincer, ne-a impresionat super mult vizita asta la grădina botanică și înainte să venim aici aveam dubii dacă să venim sau nu, pentru că de multe ori am vizitat grădini botanice în alte țări și, mă rog, chiar dacă ne place să fim în natură, n-am sesizat nimic foarte diferit față de ce mai văzuserăm pe la noi sau prin alte locuri, dar aici, nu știu, chiar s-a simțit o atmosferă diferită, poate și faptul că e atât de mare. Da, și de bine păstrată. Nu ai simțit nicio aglomerație, super plăcută, au o grămadă de facilități, super curat și spațiile publice. Merită venit, asta Da, e clar. clar. Plus că este și E patrimoniu. gratuit. Da, e gratuit, este și patrimoniul UNESCO din 4 iulie 2015 și este un loc pe care noi vă recomandăm să-l vizitați Da. dacă veniți aici în Singapore. Neapărat, dacă aveți timp, noi prima dată când am venit aici am avut doar o zi, am vizitat chestiile de bază. Sunt vreo 10 stații cu autobuzul de pe undeva din centru și transportul public chiar e facil aici. Deci dacă aveți mai mult de o zi și terminați cu ce e de văzut pe acolo prin centru Marina și așa, neapărat să veniți și aici, e foarte frumos. 100%. Vă recomandăm. Mamă, deci vreau să vă spun că am coborât la metrou. Uitați-vă, vreo 4 scări ca astea, deci e super jos metroul. Și nu e nimeni pe aici, uitați-vă cât de pustiu e. Plus că ne-am dat seama că aseară de la aeroport până la noi la cazare și am mers ceva, ne-a costat undeva la 9 lei. Deci și foarte ieftin pe deasupra. Și în cazul în care vă întrebați la fel ca mine de ce aici în capătul metroului este liber și poți să vezi tunelul, asta se întâmplă pentru că acest metrou este condus automat, adică de către un sistem, da, care conduce tot metroul automatizat. Deci nu există conductor aici. Și uitați-vă că e destul de mare, adică totul este sincronizat la marele fix și mă uitam și când va opri, o să vă arăt că ușa se va alinia perfect cu locul în care o să coborăm. Ajungem imediat. Ia să vedem dacă când va opri, în care și o ușă dublă la care trebuie să se alinieze, ia uitați-vă. Deci la nivel de milimetru le aliniază stânga-dreapta ca să poată să coboare toată lumea super civilizat. Deci partea asta cu metroul care se conduce singur mi se pare de-a dreptul incredibilă și foarte tare că asta se întâmplă aici. Am mai văzut așa ceva în Dubai și desigur mă completează Iasmin și în China. Am mai văzut metroul care se conduce singur. Poate în timpul vieții noastre și în România, cine știe. Uitați-vă cât e scara de lungă în spatele meu și v-am zis, se coboară super mult sub pământ. Probabil, nu știu, ori că sunt niște chestii care țin de inginerie, adică poate este apa în zonă sau sunt infiltrații, sau poate pentru scopuri armate, adică pot fi niște buncăre destul de zdravene dacă de mult am coborât până aici. Vizita noastră în Singapore include și o oprire în cartierul Little India, cartier în care, sincer, noi vă recomandăm să veniți dacă sunteți în zonă pentru a avea așa a little taste, ca să simțiți un pic din atmosfera din India într-o zonă, să zicem, mai liniștită. La fel de bine cum ne-a plăcut și în Georgetown, pentru că și din Malaysia, da, o altă zonă pe care puteți să explorați de aici. La fel există și acolo cartierul Little India, unde noi am prins și niște sărbători frumoase, niște ceremonii care ne-au impresionat.
Cert este că urmează să vedem deci foarte mulți indieni în zonă, să mâncăm niște mâncare indiană și cine știe ce mai descoperim pe aici. Noi suntem aici exact în capătul de unde se intră în cartier. După cum prea bine puteți vedea, nivelul de înălțime este un P+1 și toate aceste căsuțe vor fi pline de magazine, de restaurante și deci pe toată această străduță noi o să mergem atât pe aceasta cât și stânga-dreapta să descoperim cartierul Little India. Ești pregătită să încep să faci din cap? Așa? Ești gata? Să dăm din cap? Nu vreau să se supere pe noi, poate să creadă că e o jignire. Nu se supără Deci nimeni pe noi, da. să nu observe, știi? Că noi dăm din cap așa, știți cum se dă de cap așa când vorbești cu un indian? Asta înseamnă că te înțelegi și te înțelege. Mereu faci așa. Hai că e momentul să întoarcem camera, să lăsăm cadrele să vorbească de la sine. Indienii au o fascinație pentru aur, adică pe aici sunt multe magazine de aur unde poți găsi tot felul de modele. Uneori chiar se întâmplă să nu te lase să filmezi, ceea ce sper că nu va fi cazul și aici. Deci o să vedeți o grămadă de asemenea magazine cu modele specifice, aș putea spune, adică nu prea vezi peste tot genul ăsta de lucrări. Doar la ei o să vedeți aurul bătut cu atât de multe detalii, inclusiv la nivel de filigran, și asta este specific indienilor, că lucrează foarte, foarte atent aurul. Uitați cât de mult stau acolo să cumpere, să se uite, Deci pentru ei treaba asta cu aurul este avuția maximă, iar în cartier aici, la intrare, o să găsiți o grămadă de asemenea magazine. Literalmente, cred că sunt vreo 10-15 magazine pe numărate unde se găsește aurul și v-am spus, e foarte mare înghesuială. Aici e o zonă bună de venit și dacă plouă, pentru că puteți să mergeți pe zona aceasta care e acoperită. Bineînțeles că există și trotuarul, dar dacă este o ploaie mai sănătoasă așa, poți să mergi pe aici, să te plimbi, să vezi ceea ce îți oferă acest cartier. Acum am ajuns și în zona în care, uite iubire, sunt tot felul de chestii, dacă vrei, da, de accesorii, suveniruri, exact, de toate. Bineînțeles, chiar aici am revenit la aur. Baza e aur. Uite, ce încărcătură aici. Mi-aș lua și eu un ghiul din ăsta. Ar fi exact ceea ce trebuie. Dacă ajungem din nou în America Latină, aș fi direct moving target cu ăla pe deget. Mai ales, cred că când ești mireasă, cred că, nu? Se impune un asemenea. Da, și cu zeități. Foarte, foarte mișto să lucrate. Dacă mă întrebi, arată chiar bine, sincer. Dacă l-ai fi văzut într-un muzeu expuse așa, ai fi zis că sunt chiar bijuterii regale, arată super mișto. Mamă, și Iasmin niște priviri, am lăsat-o pe ea în față să meargă, să pot să o supraveghez, să zic așa, să nu se dea, că ăștia sunt foarte băgăcioși, dar are rochia puțin decoltată și o să încerc să mai surprind niște priviri pe cameră. Sunt destul de intruzivi băieții. Ah, da, și uite, chiar aici avem un templu hindu. Am plasat exact în mijlocul cartierului. Foarte frumos arată. Deocamdată nu este deschis, probabil că nu există nicio momentul de față nicio activitate. De la 5, da, după amiază, cam la apus, atunci încep să fie activități la templu. Și ar fi interesant dacă am reușit să le vedem, dar nu știm cum o să ne ține timpul pe aici. Și exact în fața templului este și o banană, da. Pe ambele părți, vezi, ca o cupolă. Da, deci pe ambele părți, dar să știi că nu e plantat, da? Deci e tăiat, e un simbol al abundenței, probabil, da? Deci este un banan cu floarea doar deocamdată, dar în orice caz. Interesant tot ce se întâmplă pe aici. E un freamă tot ce nu vezi în Singapore, vezi aici. Uitați-vă câți oameni sunt pe stradă. Încep să ai așa un pic de iz, v-am zis, de India, că acolo dacă aveți curiozitatea să ajungeți, o să înțelegeți ce înseamnă aglomerație. Și mulți oameni și uite-te și vis-a-vis ce e acolo. Nu știu ce se întâmplă acolo, dar e mai bine să vedem de aici. Oh my god, deci ce-o fi acolo? Mega oferta zilei, ce se întâmplă? Uite, bagaje sunt.
trollere, uite, le deschid acolo în stradă, tu vezi? Ia uite, sunt unii cu bagajele pe sus, pe acolo. Am senzația că s-a dat drumul la vamă sau ceva. Ia. Și sunt cumpărători și pe partea asta, dar sunt unii care deja sunt tentați de pe partea asta altă să traverseze. Și sunt niște cutii în spate, adică totul are un aspect super necomercial. Da, uite, ridică alea, ia uite, stai că i-a dat și cablul ăla altul, a fost că le filmăm și că le facem din mână. Totală treaba. Am senzația că aia vând doar bagajul ăla și, da, uite, că nu mai e modelul ăla băcălau, vezi? Deci doar modelul ăla galben. E ăla de copii, uite, ia, salutare, ne cheamă acolo, ia uite, cum mod. Zice, haida, vino. Și eu, ca să mă înțeleg cu el corect așa cum se face, știi cum i-am zis, Iasmin, nu? I-am zis exact așa. Adică stai cu metre că vin imediat, nicio grijă. Și e vorba între noi, nu știu ce e cu mașina asta, dar în orice caz vă dați seama că aici dacă te-ai ajuns trebuie să te și vadă lumea. Și avem o mașină frumoasă de epocă, ceea ce ne bucură, adică ochiul așa să putem vedea. Dar v-am spus, am văzut că la ei, odată ce începi să te ridici din punct de vedere al clasei sociale, aurul, clar, ceasul, deci le place foarte mult să epateze, mașina, tot ce trebuie, da? La vedere, cât mai la vedere, asta e clar. Deci de la liniștea oferită de natură și în grădina botanică am nimerit la îmbulzeala de aici din Little India. Uite, dacă vrei poți să-ți facă imediat o cusătură. Uite, dacă ai un pantalon ceva de scurtat, te rezolvă imediat aici, băieți. Ai un telefon de reparat, ți-l rezolvă băieții și mai rapid aici. Noi căutăm acum și loc unde să mergem să mâncăm. Mi-a spus Iasmin că e ceva mai puțin turistic, ceea ce mă face să fiu curios. Am intrat acum într-o zonă de piață și mirosurile sunt intense, mie îmi place, miroase bine deja. A grătar, așa, a nanuri, a mirodenii. E exact dezastru pe care îl știm noi în India, dar e un dezastru, cum să vă spun eu, în care nu acuzăm pe nimeni, nu înțelegeți, nu judecăm în vreun fel, dar e un dezastru organizat, ca să zic așa. Foarte tare, v-am zis, sunt oameni ăștia care îți rezolvă orice articol vestimentar, ți-l rezolvă aici, la buza pieței. Iubita, cred că hai pe stânga mai degrabă. Ai grijă să nu te lovești, să nu calci în ceva. Oricum, Tesla asta aici, în mijlocul acțiunii, este exact ceea ce definește cumva antiteza asta. Auzi, vezi, dacă ești din India, claxonezi, frate. De mult n-am mai auzit un claxonat din ăsta cinstit. Da, mango rotund, ce-o fi ăsta? Foarte interesant arată. Da, au destul de multe fructe. Acum beleava e că nu au prețurile afișate și vă dați seama. Noi trebuie să stăm, dacă vrem să luăm un fruct de pe aici, să ne uităm cam cât plătesc localnicii și să începem discuțiile cu ei de acolo. Că altfel, dacă te dai și ai întrebat how much, ești mâncat. Îți aruncă prețul quadruplu. Ce nebunie, ce piațetă, Doamne, nu prea-ți vine să intri, sincer, așa că ți-e și teamă că sunt toate genurile de oameni pe aici, adică nu vă gândiți că nu există pericole. Deci dacă i-ați venit pe aici, am plasat restaurantul, permitem să am niște așteptări foarte scăzute, dar asta îmi place. Adică dacă putem plăti cu cardul și arată decent, cât să nu ne ducă cu gândul la vreo toxinfecție sau ceva, că să vă dați seama, iarăși, lucrurile pot fi destul de la limită pe aici. O să vedem cum se va prezenta și restaurantul la care mergem. Ăsta e? Ok. Hai să vedem care e treaba. La acest restaurant, prima oară vrem să întrebăm dacă se poate plăti cu cardul. Ia uite. Noi și toți indieni aici. Hello! Can we pay with card? Can we pay with card? Yes, sir. Ok. Aia meniu. Deci un... Ok.
Deci un restaurant mai tradițional de atât nu putea să fie. Se vede cine sunt clienții, plus noi. Toți se uită ca la noi, ca la felul 14. Se uită cineva? Da, de când am intrat, toată lumea se uită la noi. Și hai să vedem cum e meniul, merge cu cardul. Restaurantul foarte mișto, adică doamna acum ne ia comanda și o face de pe o tabletă, adică foarte modern se prezintă. Yasmin știe că eu sunt fier după chicken biryani, adică eu oricând am ocazia să fier pe nan. Și o să vedem imediat cum se va prezenta mâncarea. Și bine, că ne înțelegem cu ei, văd că totul e ok până acum. A venit mâncarea, arată super, super bine. Deci avem aici chicken biryani, aici masala chicken, ceva iaurt, nu știu exact ce e cu ăla, naan cu unt și 2 ceaiuri masala, cred, sau mă rog, ceai cu lapte, oricum super bun. Arată bine. Sunt micuțe porțiile, dar de obicei se dovedesc ca fiind numai bune. Mamă, îmi plouă în gură deja. Hai să începem că nu mai pot. Arată super bine mâncare. Super, super bine. Și curată așa, se vede. Adică nu mi-e teamă să mănânc sincer de aici. Singura mea emoție pe care o am este că s-ar putea să mai comandăm niște nanuri din astea, că sunt fier după ele. Adică... Ia. Poftă bună, iubire. E ceva cu turmeric, așa zici că e un fel de sos tzatziki, așa din ăla, ca în Grecia. Foarte bun. Ai, ce de mirador să începem mâncarea Diana. Bun. Da. Biryani e picant la de sare. Nasul. Cred că pe aia poți să o îndulcești, într-adevăr. Doamne, ce mă bucur să mâncăm indian. Super bun. Ziceam că la început pare că porția e super mică, dar tu tot pui, tot mănânci, tot iei și de fapt vasele astea sunt foarte încăpătoare, nu știu cum. Mereu se dovedește așa la restaurantele indiene, vin în vase din astea mici, știi, și zici, asta e. Și după aia, bun și mult. Sunt mici, dar încăpătoare. În orice caz, prețurile pe care le-a găsit Yasmin aici sunt, deci cam cât am luat noi aici o porție, era jumătate la alt restaurant. Adică sunt foarte avantajoase, dar o să vă spun și la cât a costat nota și toate detaliile. Dacă mă întreabă cineva de aici dacă îmi place puiul, cum credeți că îi răspund? Îi spun, e mega bun, jur. Deci tot ce se vede aici, chiar am mâncat deja 4-5 guri vravene, e super. O decizie excelentă și de pe aici. Iar ceaiul ăsta, care e un fel de ceai, l-au zis cu lapte, dar e un fel de masala. Este extraordinar de bun pentru că îți accentuează toată iuțeala asta din mâncare și îți dă așa toate texturile, parcă și mai accentuate. Am mâncat din greșeală un ardei iute, l-am mestecat bine și după aia am băut din ăsta așa cum mai iute. Cred că puteți liniștit să ne invitați la șef la cuțite sau orice fel de... Cajuriu, că începem cu note de gusturi, cu chestii, adică ne-am specializat pe multe zone, am putea spune. Oameni buni și frumoși, l-am întâlnit pe singurul român de aici din restaurant care și deține acest amplasament unde am mâncat atât de bine, Roman, pe numele său, ne salută de aici, el este patronul restaurantului, ne-am împrietenit cu el și când ne-a spus cum ne cheamă, adică Roman, zic, băi frate, n-are cum, deci noi suntem români și prietenii te cheamă Roman. Foarte de treabă băiatul, am mâncat excelent și o să vă spun imediat și cât a fost nota de plată ca să avem un reper complet. A venit și nota de plată, a fost $19 singaporezi, asta înseamnă undeva la vreo 66-67 de lei. Prețurile de aici în restaurant oricum sunt foarte mici, comparativ cu ce m-am uitat în jur, cred că ne-ar fi costat vreo 150 de lei, cel puțin, adică aproape triplu dacă am fi mâncat în alt loc cu aceleași preparate. Am vorbit cu proprietarul și el ne-a spus că astea au fost prețurile, că doar ce-a deschis și era și concurență prin zonă, dar pentru că și majoritatea oamenilor i-au spus că are prețurile prea mici, inclusiv prietenii, se gândește că în curând o să mărească puțin prețurile, tot o să fie mai mici decât în jur, dar ca să știți, poate în loc de 66 de lei o să fie 80 de lei nota. Oricum, eu zic că accesibil pentru Singapore, 2 feluri mari de mâncare, iaurtul ăla care a fost oarecum extra, 2 ceaiuri, bine, am mai primit și în partea casei un suc, dar oricum 2 feluri și 2 ceaiuri mi se pare foarte ok pentru Singapore. Și mâncarea super bună. All good. Am făcut ce am făcut și ne-am combinat cu Roman să mergem spre cartierul chinezesc, s-a oferit să ne ducă, deci ne-am făcut un prieten aici în zonă. E bine, e distracție, Yasmin e acolo în spate, deci mergem spre cartierul chinezesc pentru că am înțeles că și acolo sunt multe de văzut, mai ales că astăzi va fi zi de sărbătoare, nu Yasmin? Cam așa am înțeles. Sărbătoare budistă.
Sărbătoare budistă. Hai să vedem ce găsim și pe acolo și cum se vede traficul din mașină. Then if you are single, you need to be 35 years old. In order to afford one apartment. Yeah. In order to be eligible to buy. You have a security, swimming pool, gym, facilities. Aha, you have a lot of facilities. So like government, you don't have this facility. Buy. Aha. Don't need security lah. Singapore is safe. Here I think it's maybe a celebration or... Yeah, it's a Indian temple, Hindu temple. Yeah, yeah. It's a Hindu temple. So now you go Chinatown, you will see the Chinese temple. We see everything in only half an hour. Like 2 hours you can see everything. Deci acestea sunt apartamentele guvernului. This green one also government. Și acelea de acolo, unde ca să le iei, cât ai să-ți $1,5 million de dolari? Da, Singaporezi. So $500,000 Singaporean dollar? Yeah. 3 bedrooms. 3 bedrooms. 1 living room, 2 toilet, 1 kitchen. Aha, deci un apartament de 4 camere cu 2 toalete, $500,000 singaporezi. Toate au și parcare pentru mașini. Deci $400,000 americani costă un apartament aici. Only for 99 years. Doar pentru 99 Not de for ani. life. Nu pentru toată viața. After Deci. 99 years, the government take it back. So you pay like a rent? Yeah. Oh my god. But of course, you won't live 99. But you can sell before that, and then give the money to your kids. Ah, good, okay. You can rent a room like my house, 3 bedroom. I just buy 2 years ago, 505. I rent out 1 bedroom, $1,000 to one lady from Thailand. So okay lah. Cause only me, my wife, my son, 3 person. We don't need 3 rooms. So 1 room I rent it out for 1,000 extra income. That's So good. you can quickly clear the mortgage. Because Singapore is tropical, and we only have 1 season, so you don't need the winter clothes. Only in June it's much more hot, and November, December more rain. That's it. Shorts, slippers. And you're done. Yeah. Unless you go for movie, you bring a jacket. And every night you need to sleep with the air condition on. M-am intrat pe un fel de autostrada lor, care e o autostradă ce merge prin mijlocul orașului și este gratuită autostrada. Adică uitați-vă, sunt 4 benzi pe care mergem acum. You can drive also because it's all land. It's all connected, but people fly. If like from here to the capital city of Malaysia, Kuala Lumpur, it's a 1 hour flight. Good lah, dropping my friends off. Hey, guys, this is Roman Jinsing. Hello, hi. Hi. Oh, I know you. My cousin friend. Also my Sampai guy. Hello, hi. Military school since we were kids. Deci Roma s-a dovedit a fi un băiat de toată excepția, ne-a dus cu mașina lui personală până aici, în cartierul chinezesc, pentru că noi nu am știut, însă astăzi este sărbătoare națională. Și uite cum am ajuns noi să vizităm India și China în acea zi. Foarte tare. Hai să vedem ce găsim și pe aici. Suntem direct în fața templului și intrăm direct în mijlocul acțiunii, unde vedem că e o scenă pe acolo, sunt niște oameni care nu știu ce tot spun, iar templul, după cum puteți remarca, este foarte frumos împodobit și pregătit pentru ziua de astăzi. Mese pe aici întinse, zici că e nuntă, nu știu ce se întâmplă. Ai văzut, Iasmin? Doamne, ce de oameni aici înăuntru, au farfurii. Cred că fac schema aia, iubito, cu farfurile pe masă de cântă, nu știi că au niște tradiții. Hai să poate ne băgăm și noi, poate ne așezăm la o masă acolo, că dacă am avut o zi din asta, ne-am făcut prieteni, acum ne împrietenim și cu chinezii. Următorul cu care ne întâlnim va fi un chinez care să ne ducă în alt cartier, În cartierul arab.
Ceea ce se întâmplă aici e foarte ciudat, în sensul în care sunt o grămadă de oameni care și-ar dori să fie acolo, dar se intră, cred că doar pe bază de ceva bilete, cine știe, scenă cu muzică, v-am spus, cu mâncare. Și unii oameni chiar pare că și-ar dori să fie acolo, nu știu exact care. Dans. Asta știu piesa asta. Totală distracție. Haideți cu toții la dans! Haideți! Iar aici este clubul pensionarilor care joacă, pe lângă poșetele astea de lux, diverse jocuri de mai mult sau mai puțin noroc. Pare că aici este o partidă strânsă în care domnul cu masca sub bărbie este de noroc, sunt de strategie. de strategie, în care domnul cu masca sub bărbie pare că este câștigătorul. Celălalt domn din dreapta cred că este un urmaș de-a lui Kasparov, o variantă chinezească. Toată lumea este tensionată, toată lumea bate din degete, nervoasă. Exact, și Unii sunt foarte bătrâni, vezi? unii dintre ei, da, sunt foarte bătrâni, într-adevăr. Nu știm exact care este miza meciului. E masa. Distracția e miza, Și mereu. distracție, nu vezi că nicio distracție, toți oamenii sunt foarte aprici acolo. Cred că au pariat și pe... Da, serios, deci e o partidă totală. O să plecăm până când nu-i deranjăm. Dar cam asta este deocamdată la prima mână cu cartierul chinezesc. Un cartier la fel de animat. Bine că am reușit să plecăm din cel indian la timp, că tu ai văzut ce se întâmplase acum după amiază. Erau și mai mulți oameni pe străzi. Am scăpat cu mașina, ne-a eliberat din nebunia care a început să fie acolo. De credeți-mă că treaba era un pic la limită, așa, l-ai văzut pe ăla cu fructele, cum bătea cu lada aia pe acolo, se agita. Da. Mă rog, deci atenție. Era Dacă... strategii de marketing. Nu știu ce era, dar atenție mare dacă mergeți în cartierul indian, pregătiți-vă de lucruri care o să vi se pară un pic ciudate, nu vă speriați în vreun fel. Ați văzut că sunt și oameni de calitate. Ce forme interesante face domnul ăsta de înghețată. Deci astea sunt forme de înghețate. Da, Foarte premium mișto. ice cream. Păi stai să lămurim un pic. Deci ăsta este leul din Singapore. Emblema, este o emblemă națională, așa am putea să spunem, nu acest leu din Singapore. Mamă, dar arată bine rău. Arată Dar e bine, cam da. scumpă. Cam scumpă 8. Da. Thank you. Thank you very much. Thank you. Da, uite. Și e frumos și logo-ul și design-ul. Da, deci era cu leul din Singapore, care este un simbol, din câte am văzut, prin bei de acolo. Este leul care împroașcă apă și toți oamenii stau și o să facă poza în care stau cu gura deschisă ca să le zboare apa în gură. N-ai văzut, las tu să vezi aici în vlog. Deci asta mi-amintește de deserturile din Hong Kong. Niște deserturi cu gelatină, cu fructe. Deci ceai cu fructe. Ceai cu Desert and fruity. Mie aceste clădiri îmi plac foarte mult, în primul rând că sunt bine conservate și în egală măsură mi-amintesc de Georgetown, unde noi am văzut la fel un cartier chinezesc în același stil. Ne vom continua pe aici plimbarea cu un teatru de păpuși, cred că Sândărică sau la Ion Creangă aici, să vedem treabă. Domnul, uitați ce frumos! Dar cântă pe două voci? Cred că are pe negativ femeie. Bravo, 再 bravo, 来首 bravo, bravo! 皇帝。 Deci așa Durianski. Îmi place că domnul face spectacol și poți să-i plătești acolo cu Alipay. Are direct QR codul de Alipay, poți să-i dai banul frumos acolo. Are spectatori, dar nu prea mulți plătitori. Noi din Zare am simțit deja mirosul de durian. Ia uitați ce frumos este expus. Asta e jackfruit. Asta este jackfruitul, sigur, acesta este durianul. Un fruct pe care fie îl iubești, fie îl urăști, nu poți să știi exact. Cum arată? Arată un pic cam sfleclit, într-adevăr, e cam verde și cam nu are textura aia așa de, cum să spune, ca de cremșnit ar trebui să fie. Asta e fructul expus, netăiat și la fel de bine mangostinii. Mangostinul și unul. Mangostinul arată bine, ne mai uităm. Deci aici puteți să cumpărați și de fapt asta e și frumusețea acestor cartiere, marfă specifică țării în care vă aflați. Evident, acum cumpărăm marfă din China, în Little India ați văzut marfa din India. Nu știu ce să stea. Avea tarabană. Absolut superbe aceste clădiri. Minunate.
Tot Singapore mi se pare că e foarte colorat. Da. Tot Singapore, așa cum spunea și Yasmin, pare plin de culoare. Deci peste tot pe unde te uiți, ai plăcerea ochiului, ai plăcerea vizuală. Din ce mai discutam cu Roman, am înțeles că în Singapore sunt undeva la 6 milioane și jumătate de locuitori, dintre care 3 milioane sunt imigranți, nu sunt rezidenți, sunt în trecere, să spunem așa. Și el ne spunea că își dă seama din clipa în care vorbește cu un om, după accent, după modul în care se poziționează într-o discuție, dacă este sau nu rezident. Deci vă dați seama cam câți oameni sunt aici în trecere și o parte dintre ei poate rămân, o parte dintre ei poate merge pe alte zone ale Asiei, dar cert este că e un hub în care oamenii își doresc să ajungă pentru a-și face, de ce nu, o răstă în viață. Wow, și aici vedem un brand pe care noi l-am cunoscut prima oară în China, exact la mama lui acasă, Mixue pe numele lui. Ne place foarte mult că au prețuri foarte mici la niște produse precum înghețata și sucuri în acestea cu tot felul de geleuri și tot felul de zăpăceli ce am băut noi prin China. Ne bucurăm să revedem acest brand, o să vedem dacă și probăm o înghețată. Uite, oamenii ăștia deja au ieșit, au o înghețată foarte mare, iar prețurile, v-am spus, sunt absolut derizorii, cel puțin așa erau în China. Acum sperăm că și aici au păstrat aceeași politică de preț. $1 singaporez o înghețată, asta înseamnă vreo 3 lei și ceva. Și ia să vedem cam cât de mare e, dacă e la fel ca în China, dacă ne păcălesc sau nu. Eu în China cel puțin am băut și am mâncat de la brandul ăsta de cred că am rupt norma. Da, eu din asta l-am cu passion fruit, ia uitați-o, te rog. Deci uitați-vă cât am înghețat la 3 lei jumate, adică... Mamă, dar uite cât a cornet, oare Da. parcă e mai mare. E mai mare cornetul decât în China. Este imens. Și da, muzica pe care o auziți pe fundal, asta era și în China, ți minte? Că stătea la... E bună? Singurul dezavantaj la înghețata asta este că se topește destul de repede dacă nu e din aia să stea nu știu cât. Seamănă foarte mult cu aia de la Mac. E mai mare. Dar uite ce bine, că îți spune acolo ingredient de ce este la ingredient C. Vezi că îți arată gradul de ingrediente, cum e și în Europa. Deci am spus, Singapore este foarte atent când vine vorba de alimente și de modul în care ești informat. Deci aici se spune că e un aliment de speță, să zicem, inferioară, dar foarte bun. Domnul are un band întreg în care e și doamna acolo de face și acolo, deci e o întreagă organizare. Și cu dans, cu tot tacâmul. Și vezi că a mai venit un domn acum. Poporul chinez ce să se distreze, nu se joacă oameni. Au animatoare, au dansatori, tot ce trebuie. Deci e foarte tare și... Mobilitate, poate au un grup de Facebook. Au un grup de Facebook, cred, nu? Și domnul din capul... Da, foarte frumos și domnul din capul cu spera. Ia uite ce voie bună. Ce? Thank you. Oamenii, atenție, nu au din de bani. Nu știu dacă o fac pentru bani. Nu, n-am văzut să. Nu, e pur și simplu Le place să cânte și s-au adunat. Exact. Niște amatori cărora le place să cânte și s-au adunat și fac distracție aici. Ne place și de doamna aia de areal. Da, și doamna care e acolo. Acum se pune de următoarea piesă. Doamna este, deci doamna acolo cu chitara este principala. De ce? Deci e mică. Gata, ești parte din band acum. Importantă energia și starea bandului. Hai, vezi că mai vrem domn cu tobe, cred că am spus ceva.
uite, de la mine pornesc. El grad de finale la tine, nu? Ce fac acum? Nu știu. Sunt prea implicată, sunt băgată până la... Deci mie ce se va întâmpla cu bandul după ce plec eu? Îți faci griji, nu știi? M-am simțit foarte bine aici să fac parte din această trupă. Am vorbit cu un domn care organiza cumva lucrurile. Mi-a spus că luni și marți se întâlnesc ei aici și cântă, ceea ce mi se pare foarte frumos și sunt sigură că asta îi ajută și pe ei. Ați văzut că unii dintre ei sunt foarte bătrâni, deci eu l-am văzut pe un domn care cred că avea 90 și ceva de ani. Vă dați seama că lucrurile astea ajută la longevitate. În primul rând, bucuria asta a vieții, că atunci când ești bătrân, îmi imaginez că nu mai ai multe lucruri pentru care să te bucuri, dar faptul că te trezești și zici, mă întâlnesc cu prietenii mei să cântăm acolo în piață, îți dă așa un sens al vieții și de fapt asta era un criteriu, unul dintre cele 4 sau 5 criterii pentru a trăi ca un centenar, mă rog, să trăiești peste 100 de ani din documentarul pe care l-am văzut. Printre ele era ăsta cu sensul, scopul vieții și celălalt era comunitatea. Și oamenii ăștia au zis că se adună, vorbesc, socializează, se bucură, se susțin unii pe alții. Bine, mai e mâncarea și mai era efortul fizic, dar ați văzut că aici și mâncarea și efortul fizic sunt foarte bune, de-aia Singaporele excelează. Doamna care în căruțe de dă din cap acolo se bucură, vezi doamna care e aici. Poate o să-i des și alea pe care le mânuiam eu. Deci dă din cap acolo, se bucură, face ceva. Da. Și domnul mi-a zis, nu vrei și tu să cânti? Mai stai, adică oamenii super prietenoși, sincer. Da, impresionant, dar dreptul ceea ce a spus Iasmin și v-am spus, o vedem pe doamna asta în căruță aici, se pare că a venit ajutată de cineva și stă acolo în căruță, dă din cap, se bucură de momentul ăsta. Ne place să ne uităm și la această categorie de vârstă, care eu consider cu fermitate că este neglijată în România și ar trebui să facem mai multe pentru cei care sunt în vârstă. Și asemenea programe cred că sunt foarte bune, la fel cum am văzut și în Coreea de Sud, aveau multe zone de dans, unde oamenii se adunau, se simțeau bine, făceau mișcare. Cred că ați înțeles ideea, din partea noastră toată aprecierea, să știți că tot ceea ce am făcut aici, am făcut-o în ideea în care să înțelegem mai bine cum trăiesc oamenii ăștia și ce fac pentru a se simți mai bine după o anumită vârstă. Asta e Singapore. Aici vezi tradiție, istorie, temple. Întoarcem camera, vedem frumusețea orașului, da, la tine mă refeream. Și apoi, ia uitați aici, noutate, clădiri, zgârienori, dezvoltare. Cam așa arată Singapore și o să mergem acum înainte pentru că am mai văzut un templu hindu pe care am vrea să-l surprindem. Și mai apoi sperăm că ajungem și într-un loc mai special, așa, unde nu știm dacă ne încadrăm cu timpul, dar rămâneți aici alături de noi. Am ajuns la templul hindu și pe lângă faptul că este superb cum arată, remarcăm din nou bananierul la intrarea în templu. Uitați ce interesant se vede. Cred că am prins și procesiunea de seară. Foarte interesant totul. O să lăsăm imaginea să vorbească. Pe drum am găsit și un food court care mi-a spus Iasmin că sunt foarte celebre aici în Singapore. Ăsta pare fi unul de curând deschis. Thank you very much. Fish chips. Fish chips, ok? Dacă deja nici n-am ajuns bine și ne-au dat să gustăm ceva. You buy two, right? You get one small pack for free piece of fish skin. Yeah, You get can- the fish skin. Thank you very much. It's actually delicious. You can see. Super delicious. With the curry, is it with curry? No curry? Chili. Chili? E super de treabă băiatul ăsta. Thank you very much. Thank you. You say hello to YouTube. Bye bye. Era super de treabă băiatul, chiar își dădea interesul să facă treaba bună, doar că noi literalmente nu mai avem unde să băgăm nimic în bagaje. Așa arată un food court în varianta lui modernă, pentru că înainte aceste food court-uri
În Singapore erau ceva mai clasice. Acum puteți vedea că e o construcție modernă cu acoperiș, da, super mare. Și aici poți să vii la orice oră din zi sau din noapte. Nu cred că e chiar non-stop, dar oricum poți să vii inclusiv noaptea. Am văzut și berea aia uriașă, deja mi se pare ce poftă, nu mi-a arătat de 2 ori. Și deci poți veni aici să mănânci tot felul de tipuri de mâncare, unde ai șansa de la chinezesc la indian, la halal, malai, corean, toate bucătăriile asiatice. Prețurile în general știu că sunt mici, adică bine, aproximativ cam ce am plătit noi, să zicem că ne-ar fi costat 2 persoane, cam cât am plătit la indian. Adică accesibil. Mai ieftin ca la un restaurant, clar. Da, și cam asta este atmosfera de aici. Vedeți, sunt mese unde te așezi frumos după ce ți era de mâncare. Și am intrat puțin să vă arătăm atmosfera, pentru că noi suntem destul de sătui în continuare, nu mai cumpărăm ceva acum, dar totuși să vedeți cam care este mișcarea de aici. Iată, și Michelin Guide zice. Deci găsiți diferite tipuri de mâncare prin care să vă satisfaceți orice fel de pofte ați avea. Uite, astea sunt foarte ieftine. 3,50, da? Deci vreo 10 lei aproximativ. Un fel de dumplings. Ce mai mâncam noi prin Hong Kong, dacă ți amintești. Da, adică foarte ok și pentru că ai așa diversitate, unul poate să-și ia de la un stand, altul de la alt stand. Încerci mai multe tipuri de mâncare. Cum se întâmplă și la masa din față, ia uitați un pic așa, rugăm camera și ochii la ei pe masă. Deci au orez, au frigărui, au fructe de mare, friptură. Cred că de la toate și-au cumpărat oamenii câteva ceva pe masă, la fel și aici la domnul. Deci este o încântare a gusturilor, a simțurilor și a buzunarelor. După cum ați văzut, prețurile sunt foarte decente. Asemenea, food court-uri sunt de vizitat. Uitați-vă cât de mare este totul. Food Falls, căutați și pe Google Maps. Foarte mișto. Nu, sau Low Passate pe Google. Sau Low Passat, zice Iasmin că mai puteți găsi. Uite, o grămadă de locuri de mâncat. Și toată treaba asta se întâmplă exact vis-a-vis de acești zgârienori. Și de fapt asta mie mi se pare cel mai tare aici, pentru că au reușit să păstreze tradițiile, să integreze culturile, în egală măsură cu modernitatea construcțiilor din acest oraș, unde poți să fii orice nație de pe acest pământ, pentru că cel mai probabil vei fi bine primit. Sigur că da, v-ați prins unde voiam să vă aducem acum pe seară, în cel mai special loc de aici din Singapore. Este vorba despre Marina Bay, unde vorba aceea vii, te plimbi, admiri tot acest peisaj spectaculos. Și totul nu se va opri aici, pentru că vrem să vă ducem într-un loc și mai spectaculos de aici, din zona Marinei Bay. Și noi sperăm că o să vă placă foarte mult. Am fost acum 2 ani. Tot la fel am închis și acum 2 ani vlogul și cred că la fel vom face și de data aceasta. Hai să vedem dacă ne iese. Suntem pe șosea și ascultați puțin cum se aude în jurul nostru. Deci e atât de multă faună și floră pe aici, mai ales insecte. Efectiv, zici că ești în junglă, așa te simți. Iar nivelul de umiditate este unul incredibil de mare. Deci dacă scoatem telefoanele să filmăm ceva sau să facem o poză, deja totul se vede în ceață. Deci chiar și la ora asta e foarte multă umiditate în atmosferă. Am ajuns din nou la copacii ăștia luminoși superbi de aici, de lângă Marina Bay. Exact la timp, pentru că începe spectacolul. Și nu bine, cred că suntem a doua oară aici și suntem la fel de impresionați. Hai să ne uităm la spectacol. Am văzut pe toți oamenii ăștia că stăteau aici jos și așteaptă spectacolul, așa că ne-am așezat și noi. Oh, ce bine! Stăm pe gazon, așa, și așteptăm show de lumini. Ce tare! Când am fost data trecută, nu mi-amintesc să fi stat oamenii așa în grădina asta. Dar cine știe, poate nu știam noi unde să ne uităm. Yay! Iar acolo, în stânga, este Marina Bay Hotel. Da, Marina Bay Sands Hotel. Unde dacă vreți să stați la celebra piscină, nu se poate decât dacă sunteți cazați acolo.
că acum după spectacol s-a dat drumul la alt show de lumini și fum, se numește Borealis și simulează cumva aurora boreală. Acolo cred că sunt niște lasere care încep să bată prin fum. Da, și asta este un moment foarte interesant și special pe care poți să-l vezi aici. Oameni buni și frumoși, ne-am bucurat ca astăzi să redescoperim Singapore. Este un oraș absolut superb. Noi între timp ne-am dat seama că fiind și în alte locuri, vizitând alte țări, acum revenind după 2 ani aici, altfel de vedem acest oraș, altfel îl regăsim. Și vă recomandăm din suflet, dacă aveți drum pe aici, să faceți o mică oprire, puteți să vizitați locurile pe care le-ați văzut la noi în vlog, sunt și altele pe care le puteți include. Cert este că merită venit aici, după cum ați văzut, prețurile sunt unele chiar rezonabile, la cazare, într-adevăr, ia uite, m-au lăsat de cea fără lumini, stați așa că m-au lăsat în timp fără lumină, deci asta spuneam că e un oraș super pe care vă recomand din suflet să-l vizitați. Sperăm că v-ați simțit bine astăzi alături de noi, sperăm că v-a plăcut ceea ce ați văzut în vlogul de astăzi. Nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, sunt absolut gratuite și astfel ne susțineți în tot ceea ce noi facem aici. Vă mulțumim încă o dată și ne vedem în următorul vlog. Numai bine! Ceau, ceau!